de acest nobleț, ăsta e nodul familiei formate astăzi. Cine primul a reușit să depine cu Anglica, cu ambele mânuți, fără a desprinde sau a răsuci, acela va deveni capul familiei. Păi simbolizăm nodul familiei. Deci cine ajunge primul aici, la mijlocul acestei panglici, acela ajunge la fi capul familiei. Dragi asculți, totuși eu susțin că femeia trebuie să fie capul familiei, nu-i așa? Așa e. Unde pentru asta eu fac o depunere de 5 euro pentru a susține că femeia în familie trebuie să fie capul familiei. Apoi acum, hai să vedem cum vă susțineți mirele. Ia să vă vedem. Deci la mireasă sunt 5 euro, dar la mire nimic. Bărbații, unde sunteți? Hai că să te uit bine. Hai să vă văd depunerile voastre. Acum și vedem cine sunt pereche de votați ai mirului. Conul nu, sau ne aude sau nu? Hai să vă vedem cei ce ați venit la Prajla. Cum susțineți mirele? Cu ce veniți? Spune numai decât euro. Premiem și valută moldovenească. Le auzi de-ai noștri. Verți. Hai să-i vedem. Desigur că nu vine. Ce nu care va fi capul familiei. Hai, cât puneți? Dar păi hai să vedem ce ne strânge mai mult, pentru mireasă sau pentru mire. Poftim? Hai bine să-și mai îmbracă, sau transfiți o vardeșel. Vă ce sunt în sală? Pentru mire. Pentru mire o depunere de 20, ia să vă vedem. O, încă 100 de lei pentru capul familiei să fie mireasa, din partea nănăcicăi. Ia să vă mai vedem. Coniacul tot e mirul, așa că nu primim. Hai să vă vedem, mai curajoși, dragi oaspeți. Cât? Hai să vedem aici. Vordeștii, cum sunteți? Mai 100 de lei și 5 euro? Cine susține mireasa? Ce-i de spatele meu? Mai mult curaj! Soara mea, cum sunteți? Veniți susțineți femeile sau rămâneți toți cu capul amintesc că e bărbatul? Din partea domnului Nicolae, încă 20 de euro pentru mireasă. Să trăiți! Pentru mireasă încă 50 de lei. De ce nu-i să ne omoară? Cât ai rânduit suma? Tot atâta ca să vedem ce-am calculat pentru mireasă. 25 de euro. Vă rog, căutați care este cursul valutei de astăzi. Și 150 de lei. Dar mirele și acumulat acolo? 20 dolari și 200 de lei. Să înțeleg că noi v-am trecut, nu-i așa? Mai sunt depuneri? Fratele sărul cel mic. Mai sunt depuneri? Deci, 10 dolari mai când aici? Pentru capul familiei? Dragă mea, să te uiți și susține seara aceasta. Măcar 20 de lei, corect, pentru mireasă. Susținând mireasă. Socrul mic vine să trăgească suma, nu-i așa? Ce susțineți să fie capul familiei? Levica sau Vecislav? Parale trebuie, da? Pentru mireasă, uitați-mă, te-am adunat. Pentru mire, 100 de dolari și 200 de lei. Cine țineți? Cu bărbat sau cu femeie să fie capul familiei în casă? Deci noi, cei ce suntem prezenți, vrem să hotărâm cine va trebui să fie capul familiei, bărbatul sau femeia. În familia dumneavoastră, cine e capul familiei? Dumneata sau soacra mică? S-ar măta să fii bărbații sau femeile. Pentru mireasă. Da? Ai văzut cum vine și socru? Hai să trăiască socru mic! Vine mai găsești cu dedicație pentru socru mic tot de seara asta. 200 de lei pentru Vecislav? Aici se vedea tu. Ar fi în stare să meargă prin foc și prin apă numai să te susțină. Știu ca să câștigi, așa? Hai să-i susțini și tu cât va trebui. Mai sunt depuneri? Hai să vedem bilanțul. Pentru mireasă, 25 de euro.
170 de lei. Pentru mine? 500 de lei și 20 de lei. Să înțeleg în anul trecut? Păi, hai să punem punct aici. Bunăcel de onoare pune totul la loc. Deci a zis că ceea ce s-a acumulat aici va primi capul familiei. Dragii mei, va trebui cât mai rapid să debănați această pamplică pentru a ajunge aici, la acest noduleț, ce simbolizează nodul familiei voastre. Și cine ajunge aici, primul acela va fi capul familiei noi formate. Și desigur va primi prima donație a familiei, primul salariu, mai bine zis așa, câștigat prin muncă proprie. Ia să vedem. 1, 2, 3, înainte. Hai să susținem cu aplauze! Cine pentru mine, cine pentru casă? Să știți că sunt mai mare de bani. Vă uitați! Hai mai tare să le aplaudăm! Iată aici și capul familiei! Familie! Să trăiești! Să trăiești! Aceștia sunt primii bani câștigați cu muncă proprii pentru familia voastră. Ți-i încredințezi toți ție, să ai grijă mereu să înmulțești, să înmiești această sumă și totdeauna să ai bani de buzunar, nu mai puțin, cât ai donat în seara aceasta. Mult noroc și sănătate, Emilu și Veneție și, desigur, următoarea dedicație. Bate cineva cu părul la ușa mea. Bate poliția, cel mai facă ea pe ea. Poate fi un pic nostalgic ceea ce vreau să vă zic, dar a fost destul de observabil pe parcursul serii să vedem pe soacra mare de una singură. Dragi oaspeți, neștiut faptul că socrul mare, domnul Nicolae, fie în țărâna ușoară, Oliver nu e cu noi în seara aceasta. E în lumea celor dreți. Acum, la început de masă mare, dragi oaspeți, vă rog pe o clipă să ridicăm în picioare pentru a cinsti memoria celui ce nu e cu noi în seara aceasta. Poate se află undeva acolo sus, privește și se bucură de această sărbătoare a copiilor lui și, desigur, se roagă la Domnul Dumnezeu ca să fie cununată cu noroc, cu bucurie și, desigur, cu petrecere frumoasă. Vă mulțumim, stimați oaspeți. În memoria celui ce nu e cu noi alături, în memoria socrului mare, dragi oaspeți, eu îndemn să donați
încânare de pahare. Dar vreau acum, din start, să vă întreb. Știți, ați socotit, câte nemurere aveți la masa de sărbătoare? Căci la noi, moldoveanul, când se gătește a face o masă de petrecere, își cheamă frații, surorile, verii, verișoarele, moșii și mătușile, ninupoții și strănepoții. Așa cum au făcut-o și Mire și Mireasa, așa cum au făcut-o și socra mare și socrii mici și nănășeii, adunând în jurul lor cei mai apropiați oameni, cu iubire. Știți precis care este numărul nemurerilor care sunt aici la masă de sărbătoare? Susțin părerea că am auzit că din partea socrilor mici sunt tocmai 10 frați și surori. Să ne trăiască! Ia să vă auzim fiuind! Să trăiți! Păi știu că alături de ei mai sunt și alți invitați la nunta de sărbătoare, care sunt frate, soră, verișor, verișoară, nepot, mătușă, moș. Deci, nu-mi zadar, spune vorba cântecului, dragă mea și fereasă. Bine ești de mesele. Sus de mâinile! Să
și sperăm că șirul surprizelor încă n-a luat sfârșit. Aici o nouă surpriză pentru nuntași din partea Mirelui și Miresei. O șampanie de nuntă, neobișnuită, cu cea mai mare dragoste culeasă și, desigur, frumos împodobită. Am să trec așa aceasta să-ți vestească prima pereche de frumoasă și sper și foarte gustoasă. Bun. Sperăm că sunteți primul cumpărător, nu-i așa? Vreau să zic? La gură va fi peste un an de zile. Dragi oaspeți, această șampanie va aparținea acelei pereche care în această seară, peste cel mult, acea pereche va fi prima pereche de cumătrie. Cred că cei mai în vârstă regretă un pic, dar puteți să o pronați pentru copiii voștri. Să știți că aceasta este o șampanie care aduce noroc. O șampanie, secretul pregătirii e scris tot aici. Și desigur că această șampanie se pune astăzi la licitație. E 100 de lei. Cine dă mai mult? Cine dă mai mult? Cât? 101 leu. 101 leu. Cine dă mai mult? Sperăm că sunt gospodari care sunt la buzunar mai tare. Cine dă mai mult? Nașul gărește prețul? Nașul spune 150. Cine gărește mai mult? 150. Eu cred că gospodarii nu se ia cu leul, dar se ia măcar cu 10-a. 150, cine e mai mult? 160, masa 2. Mai sunt? Nu, dă-le poate. Nu vă reclamă. Sunt cineva care mărește prețul? Nu, și care e bazatul. Adaugă. Cât adăugați? 100 de lei cu așa. Mai adăugați. Nașul ce spune? 200 spune nașul. Cine dă mai mult? Nașul și așa va fi cu mătrăoare. Cine propune o sumă mai mare? Mărășenii oare, unde sunt ei? Susțineți licitația? Cei de la Prajula, cine susține licitația? 200 de lei, cine pune mai mult? Să înțeleg că adăugați la 200, nu-i așa? 220 s-a auzit aici? 220. 220. La nașul a fost 200, aici s-a mărit prețul. 220. Sunt cineva să dea mai mult? 250, vreau să zic stăpâna Imereasa. Cricova. 250 aici. Ce spune? Ce spune nașul? Spune de 50 la 400. Să-i spui, lasă-l ei. Lasă-l ei. Poftim? De acord 300. 300? Da. Aici posesorul sticlei de șampanie, Bănuțcu. Adevărat-o! Multe aplauze, sunt cei mai tari la buzunar, oameni cu suflete mari, oameni cu inime putere. Dacă ne știrea să ăștia vor fi primii iubări ai voștri,
în zi. Și anume spălarea mâinilor nașilor. Dragă Mire și Mireasă, ați cugetat vreodată ce ar însemna spălarea mâinilor nașilor în ziua nunții? Poate că nu v-ați făcut niciodată griji, dar vreau să zic că spălarea mâinilor nașilor este un eveniment destul de important la nuntă, căci simbolizează curățenia, puritatea banilor voștri. Astăzi, după această petrecere de veselie, vă veți alege cu o sumă de bani să dea Domnul cât mai mare. Și desigur că acești bani sunt primii bani ai familiei voastre. Pentru că în viață să aveți mereu bani curați, bani munciți de voi, căci banii de astăzi vor fi câștigați cu petrecere și veselie. Dar în viață banii nu se câștigă așa. Ca în viață să aveți mereu bani curați, bani munciți de voi, căci numai cei munciți cu muncă proprie aduc fericirea. Nașii, înainte de închinarea paharelor, spală mâini. Rog să vă ridicați, să turnați apa rece de izvor peste mâinile trudite ale nașilor, mâini muncite, mâini trudite și-au reușit să facă gospodărie, să crească copilașii, desigur, să fie alături de voi în această seară de sărbătoare. Și acum, desigur, la acest moment responsabil de închinare de pahare, dragi oaspeți, nu de acum, dar de când... Stimați oaspeți, stimați scumpii noștri plini, Vecislav și Livia, permiteți-mi cu arasă din suflet să vă felicităm cu ocazia formării cuplului și să vă dorim multă fericire, multă sănătate, o viață curată, ca apa izvorilor din munți și să vă dorim fără în casă, să fie casă și cu copii cât mai mulți. Nu și la aceasta, din partea noastră, alipim 700 de euro. Dragii noștri, fiți scumpi, vă doresc o viață lungă, frumoasă, luminoasă, strălucirea care o citesc pe fiițele voastre, care scântează din sufletul vostru adânc, să nu vă lipsească pe tot parcursul vieții noastre. Vă doresc copii sănătoși, frumoși, mintioși. În sfârșit, vă doresc tot binele de lume. Credeți, e din suflet mare plăcere. Vă doresc drum bun în viață, să fiți fericiți. Din partea nădășică vă doresc un sfârcător de fructe și legume, să vă servească pe tot parcursul vieții. Sănătate și numai bine. Din partea noastră, 100 de euro.
Vă mulțumesc la toți de tot sufletul. Acum, Slavic și Rica, mămica, gândiți-vă și voi ce pot să dorească o mamă la copiii ei. O mamă care timp de 7 ani și-a mai devenit și funcție de tată. Se înțelege tot binele de fața pământului. Numai bine, sănătate cât mai multe, viață lungă, așa în voi cum sunteți până la capăt. Copiii sănătoși și să stimați și să iubiți nănașii, că ei sunt o familie exemplu, toată lumea știe. Aveți ce lua mult bun de la ei, mulți ani înainte. Și, cum se spune, de la mine mai puțin și de la Dumnezeu mai mult, o mie eu. Nu doresc o slavie și dorică, mulți ani să arăt, bucurie, să facem și tot ce de bun. 200 de euro. Eu, ca sobrinic, îi dăruiesc la tine o viață fericită și plină numai de bucurie. Descoptat așa. Și 1000 de euro. Am noastră ceremonie frumoasă pentru copiii noștri. Mulțumim tuturor. Din partea mea, îmi dăruiesc un set de muză care o să dorească ei. Vă alegerilor. Tinere surăței, vă felicit cu această zi frumoasă, cea mai frumoasă zi din viața voastră. Și vă doresc multă, multă fericire, înțelegere, casă de piatră, copilași și tot ce vă doriți voi înșivă. Din partea mea, 500 de euro și o mașină automată. Casă bine copii, sănătoși, foarte mare, țin la Dumnezeu mult, copii și mai de direct, sănătate, mulți ani. Mulțumim mult! Din partea lui mama Nusea, mulți ani, noroc, fericiri, $200. Din partea lui Moșu, 1000 de lei. Verișoare drepte, vă doresc casă de piatră, mulți ani, sănătate și să mergeți în drumul vieții doar împreună. 200 de euro. Să
Eu, din partea mea, vă doresc cât mai mult fericire, sănătate, bucurie, o casă de piatră, cât mai mulți copii în casa asta de piatră. Și niciodată să nu uitați de cei care v-au crescut, principal părinți. Și pe drumul vieții să mergi tot timpul cu capul pe sus și niciodată să nu vă uitați cu mine. Din partea mea, un mic pe el. Trăim 1000 de lei. În această zi frumoasă, vă doresc o viață cruceață, casă de teamă, copilaj, în viață. Și trăitoare. Vă doresc tinerilor fericire, o casă pentru copii și numai bine. Zăvăței, fericire, în partea prietenilor din București, ce nu spune? În poate, Slavă, Rica. Eu, din partea familiei, vă doresc mult sănătate, bucurie. Să aduceți numai bine părinților, fericire, bucurie, scăpul nici nu auzit, nu se învăț, stimați părinții, așa e. Numai bine, tot de pământul să învățăm cu voi. Și scăpă tot. Fără bucurie și scăpă de existenție. Numai bine. Fericire, competență gloriază împreună, așa, măcar 50 de ani înainte, și urmă mai sta de vorbă. Fiți sănătoși! Familie, toată viața. De partea noastră vă dorim stimă, respect, încredere, baza unei căsnicii fericite. Fiecare suprafață să fie doar în cer senin. Mulți ani! Vă stima și respectul, un mic ajutor bănesc în sumă de 300 de lei și pentru urmările văd Cel mai mic să studiu, cel mai mare, sănătate, succes, prosperitate și de partea mea mă sunt de la. Dragi prieteni, amici, eu mulțumesc că m-ați invitat și vă doresc în primul rând sănătate. Eu vă doresc și o casă iubiți, sănătate de părinți și sănătate. Răstări de familie, mulțumesc să vă ajut și absolut de bine. Multă sănătate, fericire, să-i văd așa toată viața cum se întâmplă de fericire. Din partea mea așa cu studio fericire. Sănătate, fericire, să pășiți cu dreptul spre o familie nouă, fără ceartă, numai veselie și zâmbet pe față. Partea noastră 150 de euro. Vă doresc un drum bun, cătăloc și fără primejdii în viață. De partea familiei Clemiciuc, 1000 de lei. Și sănătoși să ascultați părinții și nașii. De partea noastră, 1100 de lei. Le dorim la tine viitor luminos și 2000 de lei. Din partea familiei noastre, dăruim la tine 2000 de lei. Noroc, viață, succes, partea noastră.
Deci vă dorim drum bun în viață și veți fiți așa cum vă știe toată lumea. Adică să nu, să spun așa rusești, e pătpitii pare. Așa că din partea noastră, din partea mea, 1500 lei. Partea noastră. Dorim în această țară viață fericită și mult noroc și mesajul un concurs de cine mai ca familie înțelegere, stimă față unul de altul. Și toate cele bune vă dorim și 1000 de lei. Tare cu tău. Sorin $200. Nevada noastră, o casă de piatră, mulți copii, tu iubească, nu vă stăm părare. Euro, lei, dolari, nu-l dorim multă sănătate cu prie în viață. Le dorim 2000 de lei, noroc și sănătate. Eu, ca măcă, iubica și cu slavi, Dumnezeu să le iei sănătate și bucurie și înțelegere în viață. Și vă doresc din partea mea o car de ani, unul de bani, dar două de răbdare. Și 1500 de lei. Doamne viață, caz de viață, sănătate, fericire. Nici o piel de... Tare, Pole! Nici o piel de drum înapoi, numai înainte. 100 de euro, 600 de lei. Nu te auzi închide locul. Eu fazia eu să mă normal. Să o mie o mie. Băiatul din Italia. O mie. Eu luat cu toate calcularea. O mie. Sunt 1000. Sunt. De la Mosca, fata, 1000. 1000. Încă 1000. Fata de la Mosca. Iubiat? Da. Dorina, armă și lucru. Dorina, tine o viață frumoasă, bună. Poți da-i metariul cu povestea. Clar că și ceva noastră și n-are cum fără asta să meargă așa în viață. Dar să vă speriți dumneavoastră, să dați, să veți pe care stă să mergeți înainte. Nu vă uitați la ce să spui, prejur, sfaturi, dar hotărâți voi împreună. Voi amândoi, deci așa trebuie să fie familie. Mulți ani de partea noastră, 2500 de lei. Vă dorim sănătate, dragoste, să cedați, să iertați și, desigur, de părinți niciodată să nu uitați. Din partea feciorului Sergiu, $50. Mai mult de fericire și vă doresc un drum lung plin de fericire,
înțelegere și tot ce e mai frumos să fie al lor, din partea mea, 500 de lei. Astăzi ziua fericirii pentru voi, păiascusit. Vă doresc în asta viață numai drumul laurit, flori frumoase, să răsare în calea voastră, să luați la viață tot ce vreți, să mergeți pe drumul drept al ei, de părinți să nu uitați, pe nănași să estimați și un drum bun în viață să luați. În partea noastră, 2000 de lei. Vă doresc un cetățenien deasupra casei voastre, multă sănătate, dragoste, iubire, de partea familiei Crăvciuc, 2000 de lei. Și câteva cuvinte vă va spune și noastră. Să ai și că vă felicit cu multă, să aveți multă bucurie, sănătate și fericire în viața voastră. Să aveți iubirea ca în această zi și să fie tot așa de frumoasă. Să fie în veci și în vecilor iubirea. La această masă de sărbătoare sunt toate neamurile cele mai apropiate al socrului cel mic, domnul Iulie Paruscupă. Suntem frați și surori. Le aducem mari felicitări cu ziua nunții copiilor dumneavoastră, ziua nunții lui Lidica. Și vreau să vă spun, Lidica și Veceslav, să vă lumineze viața cu luna dragostei, cu luna fericirii și cu luna cununiei voastre. Vă doresc un drum bun și fericit în viața voastră. Din partea familiei Rotaru, 200 de euro. Mulți ani fericiți! Și cum ușoară de aici au venit și tot aici sau sperăm să le servească tinerilor piatră de temelie, nașii înainte de a le mâna această căsuță magică, vin să le zică un cuvânt bun de îndemn de cheltuială a banilor familiilor. Filmul Vecislav, deoarece ești capul familiei, mă doresc să-ție, îți dorim această casă și ceea ce este înăuntru și să fii stăpân pe ea și să-ți reale. Sau vorbești? Și dinăuntru, din Alinica să fie stăpân. Pe bani. Dumneavoastră au și ei de a spune ceva în adresa dumneavoastră. Și din partea noastră vă mulțumim foarte, foarte frumos la toți, că să vă plăcere să veniți în seara asta, să ne onorați cu prezența dumneavoastră. Vă mulțumim mult! Bună seara! Vreau să le mulțumesc tuturor, nemurelelor, prietenilor, verișorilor, cunoscuților tuturor din seara aceasta care ne-au onorat cu prezența lor. Vă mulțumim enorm că ați avut plăcerea să fiți alături de noi în seara aceasta. Vă mulțumesc! În mare lume a gospodinilor. Dar nu înainte de a evita aici toate druștele care sunt. Pentru ultima dată îți propun să te duci în urmă să vezi ce lași. Lași prietenele tale. Lași fetele cu care ți-ai petrecut frumos și ani în tinereții. Fetele cu care ți-ai destănuit ani de iubire. Dar te întorci, că și le lași în urmă și te îndrepți cu fața spre cel ce de astăzi îți devine sprijin și jumătatea a doua. Dacă vrea să... Fetele sunt foarte atente.
Sunt foarte atente fetele. Să știi, dragă mireasă, că buchetelul aparține la două fete care au fost mai rapide și au dovedit să ia măcar câte o floare din buchetul tău. Dragă Mire, vreau acum înainte o întrebare destul de simplă, dar destul de complicată pentru Mire. Câte femei pe lumea aceasta cunoaștem care este rostul femeii în viață? Cunoaștem de unde apar prin generație în generație noi generații. Dar de unde a apărut prima femeie pe pământ? Mire, corect spun oaspeții. Prima femeie a apărut din coasta lui Adam. Și asta vreau să zic, că Dumnezeu a creat femeia nu din brațul bărbatului pentru a fi lovită, nici din piciorul bărbatului pentru a fi zgonită, dar Dumnezeu a creat femeia din coasta de lângă inimă, ca să o aibă mereu, alea pe o slavă, dar să o primești ca pe o regină, să-ți fie în viața ta stăpână. Thank you.
I want it to be yours forever. Baby, day and night, you're all I think about. I know that we belong together. And here we are, in each other's arms, and I'm praying that we never have to part. Your eyes bright blue as the sky, deeper than the sea, warm as the sun, and peaceful as a light breeze. Your eyes capture me. Made me hypnotized, then higher loves every time in your E finalul acestei sărbători, dar nu înainte, de a zice un cuvânt de mulțumire tuturor celor ce au contribuit la organizarea serii de astăzi. Din numele membrilor și verisei, din seara aceasta, venim cu profunde mulțumiri către nănășeni, că în seara aceasta au fost alături de ei și, desigur, vor fi mereu alături de ei pe parcursul întregii vieți. Profunde mulțumiri părinților pentru faptul că au făcut tot posibilul în viață să le dăruie fericirea și, sigur, le-au dăruit fericire și în această seară, cu nădejdea că vor culege și în continuare bucurii și fericire de la părinți. Dragi oaspeți, aducem profunde mulțumiri dumneavoastră, pentru că ați fost azi alături de ei și le-ați ținut unul în hară sărbătorii de astăzi. Aducem profunde mulțumiri grupului de bucătari, care ne-au pregătit bucate alese. Aducem profunde mulțumiri grupului de cheteri, care ne-au deservit la cea mai înaltă înălțime. Desigur, alături de noi în seara aceasta a fost formația creativă de muzică care ne-au pus inimile pe foc și ne-au făcut să fim veseli în seara aceasta. Și desigur, dragi oaspeți, aducem profunde mulțumiri celor ce au făcut ca ziua de astăzi să rămână neuitată. Tío, que te he compuesto este temita porque creo que si hay alguien que se lo merece, eres tú, ¿sabes? Que te para a pensar y tiene guasa que de la noche a la mañana ya no estés con nosotros, teniendo toda una vida por delante. Va por ti, hermano.